Backmasking-ul este o tehnică de înregistrare care presupune introducerea deliberată a mesajelor subliminale în materiale audio, mesaje care pot fi descifrate doar prin redarea inversă a piesei. Această practică a stârnit numeroase controverse de-a lungul decadelor, fiind asociată atât cu experimente artistice, cât și cu teorii conspiraționiste legate de influențele oculte asupra ascultătorilor. Conceptul de mesaje ascunse în sunet își are rădăcinile în primele experimente cu înregistrarea fonografică. Ocultistul Aleister Crowley a fost unul dintre primii care au recomandat antrenamentul magicienilor prin ascultarea muzicii și a vorbirii în sens invers, un exercițiu menit să dezvolte percepția ocultă asupra realității. Cu toate acestea, tehnica backmasking-ului a devenit mai proeminentă în cultura populară abia în anii 1960, odată cu dezvoltarea înregistrării pe bandă magnetică. Trupa britanică The Beatles este creditată pentru răspândirea acestei tehnici în industria muzicală modernă. În timpul sesiunilor de înregistrare pentru albumul Revolver din 1966, John Lennon a descoperit accidental efectul de redare invers în timp ce asculta o variantă modificată a piesei Shrine. Inspirat de această descoperire, trupa a început să includă pasaje vocale și instrumentale în sens invers pe mai multe piese, inclusiv pe Shtomorau Never Knaus și Jimoli Slepin. În anii următori, acest tip de manipulare a sunetului a fost utilizat de multiple trupe experimentale, influențate de tendințele psihedelice și progresive din muzică. The Beatles au introdus zvonuri conform cărora Paul McCartney ar fi murit, iar indiciile despre moartea s-ar fi ascuns în cântece prin mesaje backmasking. Aceasta a condus la celebra teorie conspiraționistă și Paul is dead. În anii 1970, redarea inversă a devenit subiect de controverse, în special în rândul grupurilor religioase conservatoare. Acestea susțineau că mesajele ascunse în piesele rock și heavy metal promovau idei satanice, consumul de droguri și imoralitatea. Trupe precum Led Zeppelin au fost acuzate că și-au înregistrat piesele astfel încât să conțină mesaje demonice atunci când erau redate invers. Cea mai faimoasă acuzație a vizat piesa Stairway to Heaven, care ar fi conținut, potrivit unor critici, mesaje subliminale despre Satana. Genul heavy metal a fost deosebit de afectat de aceste acuzații, în special trupe precum Black Sabbath, Judas Priest și Venom. Judas Priest a fost chiar chemat în instanță în 1990, după ce 2 tineri s-au sinucis, iar părinții acestora au susținut că mesajele ascunse din piesele trupei i-ar fi influențat. În final, instanța a decis că nu există dovezi concrete că redarea inversă ar fi fost responsabilă pentru comportamentul victimelor. Trupa Venom a dus această controversă la un alt nivel prin lansarea piesei Vin Ligui Satan, în 1981. Piesa conține un mesaj backmasking care proclama supunerea față de diavol și a fost considerată una dintre primele melodii care au folosit tehnica cu intenția clară de a șoca publicul. La începutul anilor 1980, fenomenul a intrat în atenția guvernelor și organizațiilor religioase. În SUA, mai multe state au introdus legi care obligau casele de discuri să eticheteze albumele ce conțineau mesaje subliminale. Cu toate acestea, nu s-au găsit dovezi clare că astfel de mesaje aveau un impact psihologic real asupra ascultătorilor. Un alt moment controversat a fost când organizații religioase au susținut că trupe precum Queen și Electric Light Orchestra foloseau redarea inversă pentru a transmite mesaje pro-droguri. Deși trupa Queen a negat orice intenție de a introduce mesaje ascunse, aceste acuzații au alimentat și mai mult miturile din jurul fenomenului. Odată cu avansarea tehnologiei digitale, redarea inversă și-a pierdut din relevanță ca metodă de comunicare ascunsă. Cu toate acestea, a rămas o tehnică de producție muzicală folosită pentru efecte artistice. Un exemplu modern îl reprezintă trupa Tool, care a experimentat cu această tehnică pe albumul lor. De asemenea, fenomenul a fost parodiat în cultura pop, așa cum s-a întâmplat într-un episod din The Simpsons, unde li se descoperă că un mesaj subliminal în melodia unei trupe de băieți îi îndeamnă pe ascultători să se alăture marinei SUA. De la experiment artistic la subiect de scandal, redarea inversă a avut un parcurs plin de controverse. Deși nu există dovezi clare că mesajele ascunse au efecte psihologice semnificative asupra ascultătorilor, misterul și fascinația în jurul acestei tehnici continuă să o mențină relevantă în cultura muzicală. Indiferent dacă este văzută ca o simplă inovație de studio sau ca un instrument ocult, redarea inversă rămâne unul dintre cele mai enigmatice aspecte ale istoriei muzicii moderne.